Dormi, stânga, dreapta. Hai! Nu mă să te mihnea. Intră la pe el! Faceți pauză. Dacă până la urmă cred că vă luați la bătaie, bă. Filmează aici, nu lasă liberă. Nu e liberă, că e goală. Ai băgat-o pe Pro TV Internațional să-mi bag pula genul, direct. Aveți 9. Mai am mult cu stârnul rost. Mai am mult cu stârnul rost. Păi nu știu cât e ceasul, cât e ceasul, Adi?